meciuri ai avut până la final? Până la final am avut 3 meciuri, am ajuns în finală și l-am câștigat și pe al patrulea. Unde vei păstra această medalie europeană, prima de aur? Prima de aur europeană o voi păstra acasă, unde este cel mai bine și cel mai drag îmi este să o țin acolo. Rebecca, cât de prețioasă este această medalie de argint pe care ai câștigat-o la Europeanul din România? Este foarte prețioasă, chiar mă bucur că trebuia locul 1, dar Cât de mult ai plâns pentru această finală? foarte mult, chiar am vrut să iau locul 1 și am muncit foarte mult pentru locul ăsta. Rosio se plânge și pentru un argint european? Da, normal. Se putea și mai mult, dar atât s-a putut pentru moment. Cum ai ajuns la box? De mică mi-a plăcut sportul de contact, am făcut de la 5 ani până la 11 karate și am zis că vreau ceva mai mult și m-am apucat de box. Cât se muncește în box pentru o medalie de aur la un campionat european de junior? Eu cred că cel puțin 4 ani de zile ar trebui să muncești cu un sportiv mic ca să poți să ajungi la nivelul acesta. Cât de bucuros sunteți pentru aceste medalii? Sunt foarte bucuros și sper ca în viitor să le câștigăm la fiecare competiție internațională, să venim cu aurul. Domnul Titi, cum ați trăit finala lui Fabian? În primul rând vreau să vă spun, de la început sunt poate cel mai fericit antrenor. Mi-am dorit de la începutul când am vrut să iau acest campionat, am zis că îl iau pentru acest copil, că e un copil deosebit și va ieși campion. Și am avut încredere în el, și el în mine și eu în el, și zic eu că am trăit cele mai frumoase clipe, grele într-adevăr, dar plăcute, frumoase, și nu pot să mai spun decât mulțumesc din suflet, Fahmi. Ai făcut tot ce ai apărat un oraș, un județ și o Românie. Cât de prețioasă este această medalie de aur pe care a câștigat? Pentru mine este exact încununarea că va veni timpul să mă și duc și eu acasă, să stau mai liniștit. Este cea mai importantă medalie după medalia lui Doroftei. Acum am făcut tot ce a fost posibil ca să plec frumos din această scenă.